Și duță, copilul Domin se duce după minge. Și Dadi, yes. Duță, scrie Eseu, duță! Bravo, duță, Eseu! Dai obraz, dai obraz! Hai, Freddy, zi, tu nu sunt niște proști, zi, bă, uite-te la mine, zi, mă! Așa, mă! Hai, mă! Și Dadi, Dadi, Dadi! Și duță! Îl înlocuiește pe Chivu de la Națională, cine? Duță! Un sex în 4 acolo, duță personajul principal! Yes, duță, ce schemă, yes, duță cu umărul, yes! Ce show face Duță? Duță este imprevizibil și admosibil. Paul, Paul, în atac și Duță pe contraatac, Duță, Duță, Duță! Și ești gata, Duță, de scoate în jos, bravo, Duță! Bravo, Duță, pe lângă Duță, bravo! Oh, înscrie, înscrie! După Adam, înscrie! Și Duță, iarăși, Eseu, Duță, Eseu! Da, acum... Hai, băi! Da, tu și tu mai găta! Și Duță, Duță! Din cauza că a pierdut, Duță, o să ia telefonul, mă!